Liniște și pace, sufletelor zbuciumate, să aduci sfântă mângâiere celor care plâng în jale și așteaptă coborârea binecuvântării tale. Să cobori pe la sărmane și tăcute vechi bordeie, să le aprinzi în noaptea rece a nădejdilor scânteie, dar la tine, lângă iezle, azi doar îngerii coboară, căci păstorii dor, iar magii nu vin ca odinioară. Oamenii pierduți pe drumuri, spre prăpastia pierzării, nu te mai cunosc, Iisuse, de demult te-au dat uitării. Numai copilașii, Doamne, îngerași fără aripe, mai au sfântă bucurie să vii tu în aceste clipe. Singurii te mai așteaptă cu acea sfântă înfiorare, care în alba curății a lor suflet o mai are. De demult de când, Iisuse, am pornit pe căi străine, am uitat și eu, fiorul, de te aștepta pe tine. Însă azi, când iar, Iisuse, eu mă întorc din căi de jale și văd adunați copiii, iar în jurul iezlei tale, îl întreb pe copilașul care stă la căpătâie, cum te cheamă, parcă îmi spune, Dor Străian din clasa întâie, ah, de când copilăria și pe unde mi-am căutat-o, și astăzi, uite, lângă iezle, fericirea i-am aflat-o, și mie inima lumină, mii de lacrimi cântă în mine, ce har că mă simt, Iisuse, iar copil și iar cu tine. Zăbiți să fie, Doamne!